Hei, bine ați venit pe canalul Ana și Daniel Dănescu. Hai să facem și un tutorial despre croșetat. Ia să vedem unde avem poziția cea mai bună. Uite așa. Aici, în poziția asta. Perfect. Astăzi o să facem un brăduț. Acesta este modelul, un brăduț, o frunză, mă rog, cum doriți să-i spuneți. Am o croșetă de 1,90 aici. Eu am făcut un eșantion pe culoare albă, dar acum același lucru să-l facem și pe culoare verde. Am adus și un fir verde lângă mine. Asta de aici. Așa, din gama Filanina, da? Lucrăm cu fire din gama Filanina. Asta să-l dăm deoparte, du-te-mă de aici. Și acum continuăm numai cu ăsta și începem. Începem de aici, din centru, da? De unde vă arăt eu cu croșeta. Și facem un cerc magic. Începem cu un cerc magic. Bun. Și aici, în cercul ăsta magic, mai fac un lanț. Și în cercul ăsta magic facem 12 piciorușe duble. Mi-am luat peticul de aici ca să nu ne încurce. 12 piciorușe duble. Deci, avem două, da? Ochiurile de lanț se consideră piciorușe duble, două. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, da? 12 piciorușe duble. Avem aici capătul din care tragem. Uite așa, închidem cercul. Bun. Picioruș alunecat aici. Așa. Și acum facem un picioruș alunecat. Un picioruș alunecat. În primul spațiu, alt picioruș alunecat. Între cele 4 piciorușe duble facem 3 ochiuri de lanț, picioruș dublu, iarăși un picioruș dublu, da? Un ochi de lanț și iarăși un grup de 3 piciorușe duble, bine? 1, 2, 3. Bun. Acum două ochiuri de lanț, 1, 2
și mergem în următorul spațiu dintre cele 4 piciorușe duble, adică aici, prindem și firul și facem iarăși un grup de 6 piciorușe duble cu un ochi de lanț între ele. 3, un ochi de lanț, și iarăși 1, 2, 3, mai departe. 2 ochiuri de lanț, cum am făcut aici, 2 ochiuri de lanț. Bun. Și pășim aici, în spațiul acesta, și iarăși un grup de 6 piciorușe duble despărțite de un ochi de lanț. 3, un ochi de lanț și iarăși 3 piciorușe duble. Și a ieșit ceva de genul acesta, da? Acesta este primul rând. Acum facem un ochi de lanț, întoarcem și aici în primul ochi facem un pas alunecat, în al doilea un pas alunecat și în al treilea tot un pas alunecat. Deci 3 ochiuri pas alunecat. Apoi facem ia să tăiem noi capătul ăsta de ață. Bun. Două ochiuri de lanț și facem grupul de 6 piciorușe duble și un ochi de lanț între ele. Bun. Ghemul ăsta, ia du-te tu pe jos. Așa. Două ochiuri de lanț și aici, pe rândul anterior, unde am făcut două ochiuri de lanț, facem 3 piciorușe duble. 1, 2, 3, 2 ochiuri de lanț, grupul de piciorușe duble, da, 1, 2, 3, un ochi de lanț și iarăși un grup de 3 piciorușe duble în același ochi. Bun, mai departe, două ochiuri de lanț și pășim aici în spațiul acesta, unde facem 3 piciorușe duble. 1, 2, 3.
Bun. Două ochiuri de lanț. Eu nu am notat pe nimica, pur și simplu mă uit aici pe model și lucrez exact cum am făcut aici, adineauri am făcut-o, așa că acum pășim aici între cele două, în spațiul acesta, da, grupul de 6 piciorușe duble și facem grup de 6 piciorușe duble. Trei, un ochi de lanț și iarăși 3 1 2 3. Bun. Un ochi de lanț, întoarcem lucru și facem aici picioruș alunecat, pentru că trebuie să ajungem în spațiu dintre piciorușe, grupul de piciorușe duble. Un ochi alunecat, un ochi alunecat, un ochi alunecat, 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3 și grupul de piciorușe duble, 2, 3, un ochi de lanț și iarăși un grup de 3 piciorușe duble. Bun. Mai departe. Așa. Două ochiuri de lanț și avem aici cele 3 piciorușe pe care le-am făcut în rândul anterior, ok? Și pășim și în spațiul dinaintea, numai puțin, adică vom face un picioruș pe ochiul de lanț, da? Bun. Am făcut un picioruș pe ochiul de lanț din rândul anterior. Și continuăm. Doi, 3, 4 și încă un picioruș pe ochiul de lanț din rândul anterior. Și am făcut 5 piciorușe duble, 2 ochiuri de lanț și iarăși grup de piciorușe duble despărțite de un ochi de lanț. Un ochi de lanț și încă 3 piciorușe duble. Și în partea asta la altă, pentru că el iese în formă de triunghi, în partea asta la altă facem exact cum am făcut aici, pe rândul ăsta, în oglindă. 2 ochiuri de lanț și la fel facem un picioruș dublu în ochiul de lanț de pe rândul anterior. Doi, 3,
și 5. Al cincilea picioruș dublu. Deci am avut 3, 5. Să vedem rândul următor. 2 ochiuri de lanț, grupul de piciorușe duble despărțite de un ochi de lanț. Un ochi de lanț și iarăși piciorușe duble. Și a ieșit ceva de genul ăsta. Și hai să beau și un pic de suc. Un ochi de lanț, întoarcem lucru. În a doua găurică facem ochi alunecat. Iar aici ochi alunecat, 3 ochiuri de lanț și picioruș dublu. 2, 3, un ochi de lanț și iarăși piciorușe duble. În același loc, da? Două ochiuri de lanț, picioruș dublu și facem tot așa un ochiul de lanț de pe rândul anterior, picioruș dublu, și apoi în fiecare ochi câte un picioruș dublu. Cred că e un fir de păr pe aici, să-l dăm jos. Bun. Așa. Hai că tot mai e aici, uite, l-am prins. Și un picioruș dublu în ochiul de lanț de pe rândul anterior. Bun. Și acum avem 2, 4, 6, 7 piciorușe duble. 2 ochiuri de lanț. Bun, și continuăm. Grup de piciorușe duble. 1, 2, 3, un ochi de lanț, iarăși un grup de piciorușe duble în același loc. Așa, și mai avem și latura asta, că facem în oglindă, exact cum am făcut aici. 2 ochiuri de lanț și în ochiul de lanț de pe rândul anterior facem un picioruș dublu. În următorul, iarăși un picioruș dublu. În următorul spațiu încă un picioruș dublu. În următorul
spațiu, picioruș dublu, picioruș dublu, picioruș dublu și în ochiul de lanț asta e așa că nu s-a înfipt croșeta bine. Gata, acum în ochiul de lanț am făcut un picioruș dublu. Ia să vedem dacă avem tot 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Două ochiuri de lanț și iarăși grupul de piciorușe duble despărțite de un ochi de lanț, da? Un ochi de lanț și iarăși grup de piciorușe duble. Și am făcut și latura asta a brăduțului. Aici jos o să facem cu maro, stai că tot mai e un căpătâi mic de ață aici. Unde s-a dus? Bine că nu mai e aici, pe lucrul nostru. Așa arată brăduțul. Acum, gata, l-am luat. Așa, bun. Acum o să scădem. Deci am făcut 7 piciorușe duble, deci 3, 5. Aici 1, 2, 3, 4, 5. Deci am pornit așa întâi cu 3 piciorușe duble, apoi 5 și apoi 7. Și acum scădem. Facem 5, 3. Ia să vedem cum ne iese. Un ochi de lanț. Întoarcem lucru și facem picioruș alunecat. Picioruș alunecat. 3 ochiuri de lanț și e grup de piciorușe duble despărțite de un ochi de lanț. Bun, 2 ochiuri de lanț și ca să arate frumos o să lăsăm un spațiu liber și aici la început și aici la sfârșit și atunci din cele 7 piciorușe duble vom face 1, 2, 3, 4, 5 piciorușe duble, da? Ca să arate frumos. Deci facem 5 piciorușe duble, 1, 2, 3, 4, 5 și exact același lucru facem și pe latura asta la altă, tot așa, 5 piciorușe duble, 2 ochiuri de lanț, grup de piciorușe duble despărțite de un ochi de lanț în același spațiu. Un ochi
ochi de lanț și grup de piciorușe duble, am zis. Și am ajuns pe latura asta, unde am zis că... Unde ești, mă? Trece aici, că nu te băga sub scaun. Ghemul ăsta se bagă sub scaun. Două ochiuri de lanț. Și aici lăsăm câte un spațiu liber și facem 1, 2, 3, 4, 5, da? Și astea rămân libere. Bun. Începem. 1, 2, 3, 4, 5. Și uite așa scade aici. Ce am crescut din 7 piciorușe duble, acum sunt 5 și pe o parte și pe alta. Două ochiuri de lanț și iarăși grupul de piciorușe duble. Despărțite de un ochi de lanț, da? 2, 3, un ochi de lanț, 1, 2, 3. Ia să vedem cum arată. Arată foarte frumos. Bun. Ia să vedem când ajungem la 3. Deci, cum ar fi acum. Acum facem altă ghidușie. Ia să vă arăt eu imediat cum. Un ochi de lanț. Un pas alunecat. Un pas alunecat. 3 ochiuri de lanț, da? Grupul de piciorușe duble despărțite de un ochi de lanț. Un ochi de lanț, bun. Hai să mai luăm o gură de suc. Picioruși dublu, grup de piciorușe duble. Bun. Și am ajuns aici, unde ziceam că facem o șmecherie. Să vă spun care anume. Două ochiuri de lanț. Și aici, în primul spațiu, facem un grup de 3 piciorușe duble, da? 1, 2, 3. Două ochiuri de lanț. Deci lăsăm câte un spațiu liber și mai rămân 3 piciorușe duble aici și astfel se închide frunza asta din mijloc, ca să zic așa. 1, 2, 3. Bun. Două ochiuri de lanț. Mai facem aici un grup de 3 piciorușe duble, 1, 2, 3,
Pentru că asta mare de acum se închide. O să mai fac rândul următor, aici doar un picioruș dublu și s-a închis. 2 ochiuri de lanț și grup de piciorușe duble despărțite de un ochi de lanț. 3, un ochi de lanț, hop, ceva aici îmi pierde păr. Da, de la mine îmi cade părul. Iarăși 3 piciorușe duble. Bun. Și mai facem 3 piciorușe duble aici, un ochi de lanț și mai facem iarăși grup de 3 piciorușe duble despărțite de un ochi de lanț. 1, 2, 3, un ochi de lanț și iarăși 3 piciorușe duble aici în interior, în același cerc. Bun. Deci aici acum am făcut 2 grupe de piciorușe duble, da? 2 ochiuri de lanț, grup de 3 piciorușe duble aici, în primul spațiu, 2, 3, 2 ochiuri de lanț și exact cum am făcut pe latura asta, exact așa facem și aici, lăsăm spațiu, prima și ultima și în găurică de aici și în interior facem 3 piciorușe duble, 1, 2, 3, așa și 2 ochiuri de lanț și grup de 6 piciorușe duble aici, despărțite de un ochi de lanț, că fiindcă terminăm rândul. Un ochi de lanț și iarăși grup de 3 piciorușe duble aici. Un ochi de lanț, bun. Ia să vedem cum arată. Ia uite ce frumos arată. Rândul următor, aici vom face un picioruș dublu și aici vom face un picioruș dublu. Uite cum se strâng rămurelele de la brăduț. Iau formă de asta așa rotundă. Întoarcem lucru și facem picioruș alunecat, picioruș alunecat, 3 ochiuri de lanț, 2, 3, grup de piciorușe duble, un ochi de lanț și iarăși 3 piciorușe duble aici, 1, 2, 3. Am
am făcut. Acum 2 ochiuri de lanț, grup de 3 piciorușe duble în primul spațiu, bun, 2 ochiuri de lanț și aici unde am avut 3 piciorușe duble, lăsându-le pe astea două, nu lucrăm în ele, facem un singur picioruș dublu și astfel s-a închis prima frunză. Două ochiuri de lanț și exact la fel cum am făcut. Acum facem în primul ochi de lanț picioruș dublu. Ia stați un pic să-mi aprindă. Bun, am mai aprins un bec ca să vedem mai bine ochiurile de lanț. Doi, 3, 4 și al cincilea îl facem în ochiul de lanț de pe rândul anterior. Bun, două ochiuri de lanț, două ochiuri de lanț și avem aici grupul de piciorușe duble și facem picioruș dublu, adică grup de piciorușe duble despărțite de un ochi de lanț, da? 2, 3, un ochi de lanț, iarăși 1, 2, 3, bun. Două ochiuri de lanț și în spațiul acesta de aici 3 piciorușe duble, 1, 2, 3, două ochiuri de lanț, două ochiuri de lanț și în spațiul următor grupul de piciorușe duble despărțite de un ochi de lanț. Așa, despărțite de un ochi de lanț. Da, am făcut ochiul de lanț și acum iarăși grup de piciorușe duble. 2, 3, bun. Și să facem și pe latura asta, exact ce am făcut pe latura asta de aici. Două ochiuri de lanț, două ochiuri de lanț și aici facem un ochi de lanț. Nu, pardon, facem un picioruș dublu, scuze. Un picioruș dublu. Al doilea picioruș dublu. Al treilea picioruș dublu. Al patrulea picioruș dublu
și al cincilea picioruș dublu în ochiul de lanț de pe rândul anterior. Bun, am făcut. Două ochiuri de lanț. Și acum, aici, lăsăm primele spații nelucrate și în spațiul din mijloc lucrăm un picioruș dublu. Și astfel se închide frunza de pe rândul anterior, prima frunză s-a închis și acum vom deschide alte două frunze. După cum vedeți, deja le formăm acum alte două frunze. Două ochiuri de lanț și picioruș dublu în ochiul de lanț de pe rândul anterior. Unu, doi, trei, patru și al cincilea picioruș este în ochiul de lanț de pe rândul anterior. Două ochiuri de lanț și grup de piciorușe duble despărțite de un ochi de lanț. 1, 2, 3, un ochi de lanț și iarăși grup de piciorușe duble. 1, 2, 3. Ia să vedem ce am făcut până acum, dacă e totul bine. Deci avem aici se deschide a doua frunză. Deci aici avem două frunze, asta s-a închis, da? Și se mai deschid încă două frunze. Una deja am pornit-o acum și cea de-a doua este asta de aici, cu 5 piciorușe duble. Și pe partea asta la fel, ia să verificăm. 5 piciorușe duble, asta se închide că are picioruș dublu, unul singur și aici avem 5 piciorușe duble. Bun. Continuăm. Un ochi de lanț, întoarcem lucru și facem pas alunecat. Pas alunecat, 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, grup de piciorușe duble despărțite de un ochi de lanț, da? 1, am făcut grupul de piciorușe duble și acum două ochiuri de lanț, avem 5 piciorușe, facem cele două piciorușe în ochiul de lanț de pe rândul anterior. 1 și acum lucrăm în ochiurile normale de pe rândul anterior. Deci avem 3 piciorușe duble, 4, 5, 6 și al 7-lea ochi îl facem în ochiul de lanț. Ia să vedem.
așa cu grijă, aici. Bun, iată am făcut 7, da? Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 piciorușe duble, 2 ochiuri de lanț, și iarăși facem același lucru și aici. În ochiul de lanț de pe rândul anterior facem un picioruș dublu. Apoi continuăm cu piciorușele duble. Așa. Ia să vedem câte avem până acum. 2, 4, 6 și al 7-lea îl facem în ochiul de lanț. Ia. Unde e? Aici. Bun. Și astfel s-au deschis două frunze pe partea asta. Exact așa ar trebui să ne iasă și aici. Și o să iasă, pentru că le formăm să iasă. Două ochiuri de lanț. Și acum aici facem grup de piciorușe duble. 1, 2, 3, un ochi de lanț, iarăși 3 piciorușe duble, două ochiuri de lanț. Aici formăm iarăși o frunză în ochiul de lanț de pe rândul anterior. Unu, 2, 3, 4 și al 5-lea îl facem în ochiul de lanț, aici, ia unde, adică bun, așa, gata, l-am făcut. Două ochiuri de lanț, grup de piciorușe duble, 1, 2, 3, da? Un ochi de lanț. Pisilica. Pisilica. Iubește pui. Și pui iubește tati. Tati, trepiedul ăsta stă cam... vrei să-l întorci tu? Că s-a blocat, stai să punem o leacă pauză. Și acum să continuăm. Mai aveam de făcut aici piciorușe duble. Încă două. Ca să fie grupul complet. Două ochiuri de lanț. Bun. Și am ajuns aici la cele 5 piciorușe duble și facem așa. Facem un ochi de... Nu, facem un picioruș dublu pe ochiul de lanț
Iată, am prins firele și am făcut piciorușul dublu. Facem picioruș dublu, picioruș, picioruș dublu, picioruș dublu, picioruș dublu, iarăși picioruș dublu și iarăși picioruș dublu în ochiul de lanț de pe rândul anterior și gata, am intrat în... Bun, și avem așa 2, 4, 6, 7 piciorușe duble. Ăsta este cel care s-a închis de pe rândul anterior și pășim peste el două ochiuri de lanț, exact cum am făcut și aici. Nu facem nimic, am pășit peste el ca să se închidă frunza. Și acum mai facem iarăși un picioruș dublu în ochiul de lanț de pe rândul anterior. 1, 2, 3, 4, 5 și al 5-lea aici. Pentru că se mai deschide încă o frunză, da? Trebuie să fie 2. 2 ochiuri de lanț, grup de piciorușe duble despărțite de un ochi de lanț. Un ochi de lanț și am terminat rândul. Ia să vedem cum arată triunghiul nostru până acum. Uite, arată în felul acesta. După cum vedeți, aici se mai deschid două frunze, deci aici avem 7 sau cât avem? 2, 4, 6, 7, 2, 4, 6, 7 piciorușe duble. Acum ele se vor închide, încep să se închidă. Aici 2, 4, 6, 7, rândul următor se va închide, iar aici va fi cu 7 piciorușe duble și aici va fi cu 7 piciorușe duble. Ia uite brăduțul, mai continuăm. Și aici jos la bază putem să facem piciorușe duble, dar nu prea multe, tot așa, grup de piciorușe duble, 6 piciorușe duble despărțite de un ochi de lanț și facem cam un rând, 2 zic eu că ar fi. Da, hai să continuăm acum aici. Rămăsesem aici, întoarcem lucru și facem pas alunecat, pas alunecat, 3 ochiuri de lanț, grup de piciorușe duble despărțite de un ochi de lanț.
2 ochiuri de lanț și aici avem 5 și mai ies acum încă 2 piciorușe duble, 1, 2, 3, 4, 5, 6 și al 7-lea picioruș dublu. Bun. Aici avem 7 și aici vom avea 5. Acum scade. 1, 2, 3, 4, 5 vor fi aici. În frunza a doua, 5 piciorușe duble. 2 ochiuri de lanț acum, ca să ajungem acolo. Lăsăm spațiul ăsta liber și facem 1, 2, 3, 4, 5 piciorușe duble, 2 ochiuri de lanț, grup de piciorușe duble despărțite de un ochi de lanț. 1, 2, 3, un ochi de lanț, iarăși 3 piciorușe duble în același ochi, bun, și am ajuns aici unde avem 5 piciorușe duble, 2 ochiuri de lanț și aici facem un picioruș dublu în ochiul de lanț de pe rândul anterior. 1, 2, 3, 4, 5, 6 și încă aici 7, da? 7, ia să vedem noi, pentru că se mai deschide aici între grupele astea de piciorușe duble, se mai deschide o frunză, chiar acum s-a deschis, avem aici 7, 2, 4, 6, 7 piciorușe duble. Bun. Și acum venim pe latura asta, la alta brăduțului. Două ochiuri de lanț, grup de piciorușe duble despărțite de un ochi de lanț. Iarăși piciorușe duble, bun. Acum am ajuns pe latura asta și avem 2, 2, 4, 6, 7. Acum trebuie să avem 5 piciorușe duble și facem 2 ochiuri de lanț,
lăsăm primul spațiu liber și facem cele 5 piciorușe duble. 1, 2, 3, 4, 5. Bun, 2 ochiuri de lanț și aici lăsăm liber și primele 2 ochiuri și facem 5 piciorușe duble. 1, 2, 3, 4, 5. Ia uite ce drăguț! Acum o să se închidă și aici frunzele astea. Asta se va închide, asta se va închide și asta se va închide. 2 ochiuri de lanț, grup de piciorușe duble despărțite de un ochi de lanț. 1, 2, 3, un ochi de lanț și iarăși 3 piciorușe duble în același loc. 1, 2, 3, un ochi de lanț. Ia să vedem ce am făcut până acum. Ia uite. Bun, întoarcem lucru și continuăm. Continuăm cu pas alunecat, 3 ochiuri de lanț, 2, 3, grup de piciorușe duble, 2, 3, un ochi de lanț, iarăși 3 piciorușe duble în același loc. 1, 2, 3. Acum avem aici 5 piciorușe duble și vom avea, lăsându-le pe astea goale, vom avea 3 piciorușe duble. 2 ochiuri de lanț, da? 2 ochiuri de lanț, 1, 2, ăsta lăsăm liber, nu lucrăm și facem picioruș dublu, 1, 2, 3. 2 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4, 5 și acum facem aici un picioruș dublu pe ochiul de lanț de pe rândul anterior. 1, 2, 3, 4, 5, 6 și mai trebuie să fac 1 pe ochiul de lanț, încă un picioruș dublu aici, stai că m-am dus prea departe, aici. Bun. 2 ochiuri de lanț să fie pregătite. Ia să vedem ce s-a făcut aici. Ei bine?
E bine, deci aici asta se închide și asta începe să se închidă și ea. Deci 2, 4, 6, 7. Două ochiuri de lanț și acum grup de piciorușe duble despărțite de un ochi de lanț. Iarăși 3 piciorușe duble, 1, 2, 3. 2, 4, 6, 7. Acum vor fi aici 5 piciorușe duble, pentru că pe ăsta îl lăsăm liber și facem 1, 2, 3, 4, 5. Ia să vedem. Suntem chiar pe mijloc. Bun. Continuăm că este bine. Două ochiuri de lanț, grup de piciorușe duble despărțite de un ochi de lanț. 1, 2, 3, un ochi de lanț și iarăși 3 piciorușe duble. Unu, 2, 3. Două ochiuri de lanț. Ăsta îl lăsăm liber și facem 1, 2, 3. Așa, și acum la asta se va închide rândul viitor, frunza asta se va închide, pentru că aici va veni un singur picioruș, două ochiuri de lanț și aici avem 1, 2, 3, 4, 5. Deci asta îl lăsăm liber și pășim din al doilea, facem 1, 2, 3, 4, al cincilea picioruș dublu, două ochiuri de lanț și grupul de piciorușe duble despărțite de un ochi de lanț. 1, 2, 3, un ochi de lanț și iarăși 3 piciorușe duble. Unu, 2 și al treilea picioruș dublu, un ochi de lanț și uite cum arată. Deci ziceam că asta se închide, frunza asta, asta o să se închidă și ea peste două rânduri, asta se va închide și ea peste două rânduri.
Asta se va închide și ea 7, câte avem 2, 4, 6, 7. Peste 3 rânduri, asta se închide rândul viitor și uite așa se face brăduțul. Bun, întoarcem lucru. Și continuăm picioruș alunecat, 3 ochiuri de lanț, grupul de piciorușe duble despărțite de un ochi de lanț. Două ochiuri de lanț acum. Ăsta lăsăm liber și facem aici 3 piciorușe duble. 1, 2 și 3. Două ochiuri de lanț. Și acum aici facem un picioruș dublu. Și exact cum am zis că asta se închide frunza asta o să se închidă rândul viitor. Două ochiuri de lanț. Grup de piciorușe duble. 1, 2, 3, un ochi de lanț și iarăși 3 piciorușe duble. 1, 2, 3, un ochi de lanț și acum aici facem picioruș dublu în ochiul de lanț de pe rândul anterior. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Și asta se va închide și ea rândul 5, 3, 1, peste 3 rânduri, 2 ochiuri de lanț, grup de piciorușe duble. Deci 1, 2, 3, un ochi de lanț, iarăși 3 piciorușe duble. 1, 2, 3. Acum venim pe latura asta și avem 5 piciorușe duble. Mai întâi facem 2 ochiuri de lanț și apoi lăsăm spațiul ăsta liber și avem 1, 2, 3, 4, 5, acum îl face și pe al 5-lea,
2 ochiuri de lanț. Și acum aici facem un picioruș dublu. Bun. Asta se va închide peste 2 rânduri, frunza următoare. 2 ochiuri de lanț, grup de piciorușe duble despărțite de un ochi de lanț 1, doi, 3, un ochi de lanț și iarăși 3 piciorușe duble în același loc. 1, 2, 3, un ochi de lanț. Ia să vedem. Ia, uite ce drăguț. Asta se închide și ea. Asta se închide, deci avem 2, 4, 6, 7 peste 3 rânduri. Asta se închide 1, 2, 3 peste 2 rânduri, asta peste 3 rânduri și asta peste un rând, adică rândul viitor. Acum, rândul ăsta, am făcut un ochi de lanț, întoarcem lucru și facem, iată cum arată și pe dos frunzulițele. Pas alunecat, pas alunecat, 3 ochiuri de lanț, opa, stați așa că mi-a scăpat mie aici, 1, 2, 3, grup de piciorușe duble, un ochi de lanț, iarăși 3 piciorușe duble, 1, 2, 3, 2 ochiuri de lanț și ăsta lăsăm liber, facem în următorul picioruș dublu 1, 2, 3, 2 ochiuri de lanț, grup de piciorușe duble despărțite de un ochi de lanț, 1, 2, 3, un ochi de lanț, iarăși 3 piciorușe duble, 1, 2, 3, 2 ochiuri de lanț și acum aici avem 2, 4, 6, 7, 5 piciorușe duble, că se închide, 1, 2, 3, 4, 5, așa, bun. Acum să facem și pe latura asta 2 ochiuri de lanț, grup de piciorușe duble, 1, 2, 3, un ochi de lanț, iarăși 3 piciorușe duble, 1, 2, 3, 2 ochiuri de lanț,
Aici s-a închis frunza și trebuie să ajungem aici să o închidem și pe aceasta. Nu, numai puțin, că aici e o chestie. Se facem aici, înaintea piciorușului dublu de aici, de pe rândul anterior, facem 3 piciorușe duble, că ne întindeam prea mult până acolo, 2 ochiuri de lanț și acum aici un picioruș dublu, 2 ochiuri de lanț și grupul de piciorușe duble de la sfârșit, 1, 2, 3, un ochi de lanț și iarăși 3 piciorușe duble, un ochi de lanț. Ia să vedem ce am făcut până acum. Bun, aici se închide frunza asta, aici va mai veni o frunză, aici vor fi 3 piciorușe duble. Bun. Mai departe, continuăm. Continuăm cu pas alunecat, pas alunecat, 3 ochiuri de lanț, 2, 3. Am ajuns aici în spațiul ăsta dintre grupul de piciorușe duble, da? Un ochi de lanț, picioruș dublu, grup de piciorușe duble în același loc, 2, 3 și al treilea picioruș dublu, 2 ochiuri de lanț, grup de piciorușe duble, 1, 2, 3. Bun. Ia să vedem. Două ochiuri de lanț. Și acum aici facem 1, 2, 3, 4 și mai facem 1 aici în ochiul de lanț, de pe rândul anterior 2 ochiuri de lanț, 1, 2 și grupul de piciorușe duble, iar să vedem noi acum aici, 1, 2, 3, un ochi de lanț, 3 piciorușe duble, 1, 2, 3, 2 ochiuri de lanț și acum asta îl lăsăm liber și avem 1, 2, 3. Bun, mai departe. Două ochiuri de lanț. Grup de piciorușe duble aici. Unu și un ochi de lanț și încă 3 piciorușe duble în același loc. Bun. 2 ochiuri de lanț. Ia să vedem cum am făcut aici.
3 piciorușe duble aici, 1, 2, 3, 2 ochiuri de lanț și un picioruș dublu aici, 2 ochiuri de lanț, grupul de piciorușe duble, 1, 2, 3, un ochi de lanț și iarăși 3 piciorușe duble, 1, 2, 3, un ochi de lanț. Ia, să vedem ce am făcut acum aici. Asta se închide, asta se deschide, rândul viitor începe deja să se deschidă, asta se mai fac aici și la ea și asta la fel. Păi, ia să vedem, asta va fi prima parte a tutorialului, de aici o să continui cu partea a doua. Lăsăm așa, pentru data viitoare facem partea a doua din acest punct. Continuăm cu brăduțul, bine? Bun. Mă opresc aici cu prima parte a tutorialului și va mai fi o parte data viitoare, ca să facem finalizarea brăduțului să iasă frumos. Bye bye!